Bună, dragilor! Am revenit cu cel de-al treilea tutorial dintr-o serie de 3 tutoriale reciclând hârtia și cartonul. În acest tutorial vă voi prezenta o vază realizată din 2 pahare și hârtie de ziar. Mai am nevoie de sfoară de iută, aracet, spray acrilic, eu am folosit spray de culoare maro, iar la final am să folosesc 2 culori de brânz metalizat. Am tăiat cușii de ziare de aproximativ 4 cm și jumătate, pe care am să le îndoi în aproximativ 3 părți egale, în care am să pun sfoara de iută pentru a le putea da mai ușor formaturii. Pentru partea superioară și inferioară a vazei am să dau o altă formă prin răsucire. Eu am folosit o altă hârtie la fel de subțire ca și ziarul, dar puteți folosi tot hârtia de ziar.
După ce am terminat de acoperit în totalitate baza cu hârtie, am să-i dau 2 mâini de arace pentru întărire și protejare. După ce hârtia s-a uscat complet, o voi vopsi cu spray-ul acrilic de culoare maro, iar la final îi voi da cu cele 2 nuanțe de bronz metalizat. Din păcate nu se vede diferența foarte bine de culori din cauza luminii, ceea ce reflectă pe vază. Acesta a fost cel de-al 3-lea tutorial din această serie. Dacă v-a plăcut și v-a încântat, nu uitați să vă abonați, să dați un like și să-mi spuneți părerile voastre în secțiunea de comentarii. Vă mulțumesc pentru vizionare și ne auzim curând la următorul tutorial. Până atunci, vă pup și vă doresc numai bine!